Mă numesc Nica Gabriel, fac parte din Asociația Columbofilă Olt, Clubul Caracal. Am început columbofilia de mic copil de la vârsta de 6-7 ani, alături de tatăl meu care mă lua la îmbarcări, la orice activitate care avea loc. Am concurat porumbei împreună cu tatăl meu până în anul 1995, când am plecat la facultate. După care am revenit în sportul columbofil în anul 2015. 2014 mai exact. În 2014, la o întâlnire cu niște membri columbofili, am început la o ambiție să concurez din nou porumbei la UCP. Atunci am și obținut un frumos rezultat atunci as maraton cu o femelă de origine adriano-ungureană de la Caracal. Femelă care a concurat pentru prima dată la vârsta de 4 ani și a obținut as maraton, locul 1 pe club, locul 13 în expoziția provincială de la Târgu Jiu. De atunci, din 2016, am început achiziționarea de porumbei de la diferiți crescători, având nenumărate probleme cu starea de sănătate a acestora la matcă, deoarece fiecare era cu problema lui. Am construit crescătoria de zburători în anul 2018, după nenumărate eșecuri zburând din actualele voliere de matcă, care se aflau așezate pe sol. Acelea au devenit voliere de matcă, am 4 compartimente unde găzduiesc aproximativ 100 de perechi originali și încrucișările pe care le-am făcut timp de 4 ani de zile de când am cumpărat porumbei. Voliera din care concurez este compusă din 5 compartimente, un compartiment pentru văduve, 2 compartimente pentru masculii văduvi și un compartiment pentru pui. Celălalt compartiment îl am pentru cazurile de izolare, cazurile din sezon care întârzie, care îl folosesc doar la nevoie. Este un compartiment foarte micuț și îl folosesc doar la nevoie. Concurez până în momentul de față, până anul 2021, am concurat în jur de 60-70 de porumbei. Pentru anul 2022 voi avea în jur de 120, deoarece mi-au rămas foarte mulți pui și nu sunt adeptul de a elimina în funcție de cum arată la mână. Prefer să-i zbor și fiecare să-și spună cuvântul prin calitățile pe care le are sau, dacă nu le are, va dispărea. Ca și metodă de zbor, prefer văduvia, deoarece consider eu că este mai ușoară. Am încercat și la natural acum 2 ani de zile și nu a fost prea ok, cel puțin la maratoane. Poate am și greșit, poate nu stăpânesc atât de bine fenomenul maraton. Ca idee, concurez porumbei de la prima etapă de viteză până la maratonul național Izium, unde de obicei am îmbarcat cel puțin 20 de porumbei. Anul ăsta 23, s-au întors 19. Porumbei, jucându-i la văduvie, în funcție de vreme, îi împerechez 2 săptămâni sau 3 săptămâni, 2021 fiind un an foarte capricios, am împerecheat cu 3 săptămâni de zile mai devreme, undeva pe la 10 martie. Apoi am scos un singur pui și nu o să mai fac treaba asta, o să-i las să crească 2 pui. Consider că perechea care nu este în măsură să-și crească 2 pui nu vor reuși nici în sezon să-și ducă până la capăt ce au de dus. Este doar opinia mea. Ca și tratamente, am folosit o schemă de tratamente a domnului Dr. Crăciunescu până în anul 2019. O schemă
relativ bună, dar medicamentoasă, să zic așa. Schemă cu care domnul Stancu Ion a ieșit dublu campion național. După care am adoptat ideea de a trata porumbei doar iarna, iar în timpul sezonului încerc să-i ajut doar atunci când au nevoie. În anul 2020 am jucat alături de colegul meu Robert Haiducu, în tandem cu porumbeii mei, în crescătoria mea. A fost un an cu un rezultat deosebit pentru Femela 5-4-3-3-3-4 de 2018. Am concurat toți porumbeii după programul tandemului meu, Robert Haiducu, atât pe pregătire cât și pe recuperare. Programul a fost un program bunicel până la etapele de maraton. Acolo nu prea am strălucit, să zicem așa, și ne-am axat foarte, foarte mult în timpul sezonului. După ce Femela a început să vină cum trebuie, ne-am axat foarte, foarte mult doar pe acel porumbel. După anul 2020, în care Femela e și triplă campioană națională, locul 5 național viteză și fără câteva puncte putea să ajungă locul 1 și la viteză, am decis să o zbor în continuare și în 2021 pentru palmares, dar am schimbat total atât planul de alimentare cât și planul de tratamente. În speță am apelat la serviciile doamnei Sonia Caragea, făcând analize la porumbei și de matcă și la porumbei pe care am concurat. Analize pe care le-am făcut de 4 ori. Ori de câte ori eu am considerat că este necesar, am făcut analize, doamna Sonia le-a prelucrat și am primit inclusiv tratamentul pe problema pe care au avut-o porumbeii la momentul respectiv. Tot din anul 2021 am folosit produsele Chest Pharma, deoarece am considerat și consider că nu întotdeauna trebuie să folosești an de an aceleași produse. Acest lucru l-am constatat de-a lungul anilor în care am concurat. Dacă anul ăsta dai ceva și la anul tot la același lucru, al doilea an te mai tărăși, dar al treilea an cu siguranță nu-și vor mai face efectul. Am folosit de la DAC în primăvară, după analizele pe care le-am făcut. Am folosit Respiratorii Plus de la Chest, un antibiotic excepțional și accesibil la preț. Și pe tricomonoză, când a fost cazul, am mers cu pastilele tot de la Chest Pharma de Carnimix Stab. Consider că în momentul în care tratez porumbelul individual, și-a luat doza. În apă sau pe mâncare, unii mănâncă, unii nu mănâncă. Trebuie să fii atent la dozaj. Dozajul se mărește când în momentul în care pui, spre exemplu, pe mâncare, este, nu știu. Deși mi-a fost foarte greu, având foarte mulți porumbei, în momentul de față dețin în jur de 400 de porumbei, este o muncă asiduă. Este foarte greu singur, dar prefer, cel puțin la zburători, să folosesc atunci când este nevoie tratamentul individual. Am folosit de asemenea picăturile Yellow Drops. Picăturile Yellow Drops excepționale în combaterea tricomonozei. Le-am folosit pe hrană, ca să nu stau să pic la fiecare pasăre. Cantitatea a fost mult mai mare, care a trebuit pusă, dar au fost ce a trebuit. Am folosit de asemenea acest produs, Aminoforte, care mie mi se pare excepțional.
deci nu că l-aș lăuda, excepțional. L-am folosit atât la recuperare după concurs, împreună cu sedocolul, tot de la CEST, precum și înainte de plecare, împreună cu electrolitul. La jumătatea săptămânii am mai folosit uleiul de oregano, împreună cu drojdia de vere și biotixul. Acum, fiecare crescător are părerile lui, mai mult sau mai puțin justificate. Din punctul meu de vedere, am ales să merg atât cu tratamentele cât și cu condiționarea în funcție de analize și de starea porumbeilor. Starea porumbeilor mi este foarte greu să o urmăresc, deoarece din cauza serviciului nu pot fi alături de ei toată ziua, lucru care va fi foarte greu și de acum înainte, dar mă voi strădui să mă mențin acolo unde am ajuns. Ca și mâncare, în timpul concursurilor, în anul 2020 am folosit mâncarea de la Bears pe programul tandemului meu. Bears combinată cu versele Laga, cu alte semințe mărunte în momentul în care ne apropiam de îmbarcare. În anul 2021 am folosit la început de sezon versele Laga, după care, după a doua etapă, am trecut la mâncarea, deși mulți spun că este contraindicat, am trecut pe mâncarea recomandată de Jean-François Couret, mâncare făcută după rețeta dânsului. La sosire, porumbeii primeau o mâncare depurativă. După 2 zile, a doua zi, deja mergeam către 50% depurativă, 50%, să spun, Jerry, că e asemănătoare. La jumătatea săptămânii treceam la mâncarea sport, urmând ca în ultimele 2 zile porumbeii să primească mâncare energy. Simplă, sau atunci când etapa era cu vânt din față, sau cu consideram că este cu un grad de dificultate mai mare, mai suplimentam cu produse CEST Pharma sau altceva, ce consideram la momentul respectiv. Vă prezint femela 543334 de 2018. Ea este quintupla campioană națională. În 2021, 3 titluri naționale, general, fond și as național. A clasat 2 ani de zile. În 2021 este campioană națională palmares general și as național. Locul 1, lotul olimpic al României la categoria general. Tatăl femelei este original AP Overwater, un mascul de 2015, prin achiziție directă prin piața de porumbei direct de la Overwater, iar mama este o încrucișare între un mascul de Frederic Felipe și o femelă originală de Huben de la Natural. Femela a zburat 2 ani de zile consecutiv, zboară de pui a zburat până la Bârlad, pe care nu l-a clasat. În anul 2019 are o poveste oarecum deosebită. În 2019 am vrut să o vând, să o scot din lotul de zbor. Am vrut să o vând cu suma de 100 de lei. Iar respectivul a spus că nu a clasat nimic ca să merite banii ăștia. În 2019 a zburat pe o dignitoare până în momentul în care am pierdut câteva femele și am introdus-o în crescătorie cu masculi. Și atunci a început să claseze. Iar din anul 2020 și în 2021
a îndeplinit normă de la viteză până la azi național. Inclusiv în 2021 am zburat maraton național Tocmac, unde pot să spun că am avut niște emoții cumplite. Am introdus femela la maraton pentru a face normă pe normă la azi național, în condițiile în care era loc 4 ori Best Pigeons în 2020. Mi-a fost atras atenția că dacă femela se va pierde, nu va putea participa în Olimpiadă. Am ales din nefericire categoria fond pentru World Best Pigeons. Dacă alegeam categoria general, femela era locul 2 World Best Pigeons. Iar în 2021, normă olimpică, locul 1, lotul României. Să sperăm că va fi cât mai sus către locurile fruntașe ale Olimpiadei. Iar la maratonul național Tocmat în 2021 a sosit a doua zi și a și clasat. Am avut încredere că va clasa, deoarece de mică a avut experiența zborurilor întârziate. Dețin în matcă aproximativ 100 de perechi de porumbei, femele și masculi. Originalii am cumpărat prima dată în 2016 și în 2017. Am mers pe metoda încrucișării și am mai adus porumbei de la bunul meu prieten Beșcucă Emil de la Filiaș și am mai avut porumbei pe care unii dintre ei am înapoiat de la domnul Stancu Ion. Împerechez originalii, între ei încrucișez, produsii acestora am încercat să-i zbor. Din aceste încrucișări a reieșit rezultatul Olimpica și alți porumbei, precum 319 femelă care a zburat inclusiv startul, iar în 2021 a făcut normă viteză, demifond, general, as național. De 2 ani de zile nu am mai adus absolut niciun porumbel în crescătorie. I-am stabilizat din punct de vedere al sănătății. Nu mai am probleme cu treaba asta. Reproduc undeva în jurul a 150 de pui anual, pe care 3 ani de zile am concurat cu asociația, 3 ani consecutiv am avut niște etape catastrofale, la Viișoara, Bârlad și încă una, nu mai știu exact care a fost. La Bârlad în 2020, din 80 de pui angajați, mi s-au mai întors doar 9 pui, motiv pentru care am avut un lot foarte subțire de pui în anul 2021. Nu elimin originalii decât în momentul în care consider că au fost încrucișați cu cel puțin 4-5 femele și niciun produs de-al lor nu a mers. Până în momentul de față, zic că sunt pe drumul cel bun. Am câțiva porumbei care, indiferent, o femelă de Albrecht de la Natural, care, indiferent cu ce mascul am împerecheat o pui, nu s-au pierdut. Ba chiar au obținut și rezultate foarte bune. Un mascul de Vandenabele de la Frederic Felipe, care de asemenea am reprodus-o pe 217. Porumbei de la Ape Overwater, tatăl Olimpicei. Până anul ăsta a fost împerecheat doar cu mama ei. Pui din 2020 s-au răspândit la etapa catastrofală Bârlad. Mai am adus porumbei de maraton de la Beșcucă Emil, porumbei care au confirmat la dânsul, porumbei care se trag din porumbei Van de Veghen ai domnul dr. Crăciunescu, Adrian. Nu am o simpatie aparte pentru careva. Dacă face treabă, este ok, dacă nu face treabă, indiferent ce porumbel este, îl elimin. Prefer să selectez porumbei mai ales pui, toamna, concurându-i ori cu asociația, ori dacă nu, cum a fost anul acesta, i-am
antrenat singur până la 300 de kilometri și nu elimin decât porumbelul care consider că nu se poate reface și la mână ori îl găsesc slab, ori nu se reface împreună cu ceilalți, ori are o întârziere în momentul în care se întoarce la crescătorie, altfel nu.